Eu sunt plecat din România de 50 de ani, exact. În iunie 26 s-au împlinit 50 de ani de când am ajuns în Germania. În această perioadă am trăit 15 ani în Peru. Din Peru ne-am întors în 73 ne-am dus, în 88 ne-am întors, din mai multe motive. Unul din cele mai importante era că fiica mea a terminat liceul și voiam să studieze în Germania. Și cu inima îndurerată ne-am întors din Peru, pentru că acolo ne-a mers cel mai bine și este America Latină este pentru mine continentul viselor mele și sunt bucuros că am putut să-mi trăiesc visul 15 ani. Eu mi-adusesem o motocicletă de enduro din Germania și bântuiam prin Carpați de unul singur. În 94 am fost primul om care a urcat pe Țarcu cu o motocicletă. Se uitau meteorologii la mine ca la un alien. Ce părere aveți voi dacă facem dezvoltare economică în mediul rural prin enduroturism? Și contrar așteptărilor, ei au zis: mamă, Orariule, ce idee grozavă! Ia 50.000 de mărci din fondul care are acolo și fă Enduromania. Și uite, așa am făcut primele 2 Enduromania în 95, următoarele 3 în 96, următoarele 4 în 97, următoarele 8 în 2019 și anul ăsta, din 2 câte am prevăzut, am făcut numai una. Suntem în al 26-lea an și am avut 10.000 de turiști, aproape numai străini. Ich bin der Jörg, bin hier bei der Enduromania. Gehört habe ich zum ersten Mal über das Internet von dieser Veranstaltung, hinterher auch in Zeitschriften gelesen. Und wir haben uns dann entschlossen, mit ein paar Leuten bei uns aus der Nähe, aus der Umgebung, hier an der Veranstaltung teilzunehmen. Also ja, ich komme aus Deutschland in der Nähe von Frankfurt. Mein Name ist Susanne Braun. Ich bin normalerweise Lehrerin oder versuche das gerade zu werden. Ich mache Referendariat in Sport und Französisch. O preocupare pentru fotografie a început după apariția fotografiei digitale, realmente. Acum, când mă uit la pozele mele pe care le făceam chiar și când erau copil, îmi dau seama că m-a pasionat întotdeauna street life-ul, oamenii. Mie nu-mi place să schimb obiectivele, că la street life tot timpul fotografiez. Ba o gâză, ba arhitectură, ba oameni pe stradă, fete frumoase în general, sunt pasiunea mea și a ta și a fiecăruia om normal. Și atunci am preferat să am un singur obiectiv. Nevastă mea făcea mișto de mine că am 1 milion de poze și eu, ca să-i demonstrez că greșește, m-am pus să le număr, asta cu vreo 3 ani și erau peste 3 milioane. Deci sunt foarte multe poze pe care nu le-am văzut încă. Ruina poligrafiei de pe Aradului. Am dus acolo, am intrat, nebunie. Un muzeu de grafite și de street art extraordinar. L-am tot fotografiat și de acolo m-am dus la Facultatea de Arte și Design, m-am dus la prietenul meu, Camil Mihăiescu, erau mai mulți acolo în catedră și am început să le povestesc. Și era și Corina Nani acolo și zice Corina: Păi facem un festival. Zic, cum o să faci un festival? Nu poți așa să-l faci. Zic că, ba da, facem. Și uite că l-am făcut. În septembrie 2011 am făcut primul festival
de graffiti, am zis. Am avut oameni grafări, unii care au terminat artele, alții care au început să studieze și n-au terminat nimica, dar sunt foarte, foarte talentați. Și deci ca să vedem cine au pictat această lucrare de aici, au fost practic 4 artiști care au terminat artele și designul din Timișoara. Încercăm să realizăm un desen prin care integrăm copiii de alte etnii. În societatea actuală este o fetiță de etnie romă. Mi s-a părut foarte expresivă și expresivitatea ei am vrut să o pun să o abordez astfel, deoarece ne naștem cu sinceritate și ajungem să ne modelăm ca și oameni și ca și personalități. Am arătat și putem să arătăm și la ora actuală că avem punctul pe I în ceea ce înseamnă street art la nivel internațional, nu numai european, cât la nivel internațional. Sunt sigur de asta. Avem talente adevărate. Pentru 2012 am zis, domnule, gata, s-a terminat cu graffiti, nu-i treaba noastră, apreciem să o facă, noi mergem pe street art. O chestiune care am considerat-o că scoatem arta din galerii și muzee, o democratizăm, o scoatem afară, punem la dispoziție publicului lucrări gratuite, nu trebuie să plătești nici intrare, nici nimica și încep să vadă artă, să se educe. Și am stat de vorbă cu pictori de care auzisem că au lucrat în București și și-au riscat sănătatea și din viața câteodată acolo îi luau la bătaie bodyguards și așa. Și l-am întrebat, mă, dar tu de ce te duci și îți riști libertatea? Păi zice, foarte simplu, dacă expun într-o galerie, mă văd 100-200 de oameni. Păi dacă pictez un tramvai sau un vagon de metrou, mă văd 10.000 de oameni pe zi. Am fost obligați să ne refugiem în spații industriale. Și cum confirmă una din ideile mele că în fiecare rău este un bine, am ajuns să avem în Timișoara nu un muzeu de street art, ci N muzee. Pentru că, definitiv, cum a trebuit să ne retragem, unde ne-am retras? La Pasmatex, la Aquatim. În Aquatim este un parc de peste 10 hectare cu clădiri care sunt pictate. Noi avem artiști din București care vin aici, deci avem o relație foarte bună între artiști. Pentru noi a fost important o prietenie. Am avut și din Brașov, am avut peste 300 de artiști în cei 9 ani. Primii sud-americani au apărut în 2015. Un an foarte important a fost 2013, de fapt primul sud-american a apărut în 2013. Deci anul trecut a fost un an foarte bun, pentru că am primit fantastica locație care ați văzut înainte, pasajul subteran de la Julius Town. Am făcut aici, am pictat la Flight, am mai pictat la Dumbrăvița
Și am mai pictat și în Reșița. Aici avem, este lucrarea cea mai înaltă și cea mai mare din România. Nu e prea mare, deci comparată cu alte țări, de exemplu, asta are 600 de metri pătrați, în Coreea de Sud este o lucrare de 2,4 hectare. De 24.000 de metri pătrați. Păi, eu sunt peste tot și nicăieri acasă. Deci, pentru mine, Timișoara este în continuare un oraș pe care îl iubesc și în același timp sunt speriat când văd mârlănia etalată așa, fără niciun fel de jenă.